După sărmăluțe, cozonaci și multe alte bunătăți, noi v-am pregătit și altceva, în caz că vi se face poftă. Îl avem aici în prim plan pe stimabilul Mugur, care este pe felie astăzi. Nu știu ce a mâncat azi noapte, dar arată foarte bine. E în cea mai bună poziție a lui. Vasile e la postul lui, fetele la fel își fac treaba corespunzător. Toată lumea suntem pe poziție. Vă așteptăm în număr cât mai mare la Suflachii Ianachi, Piața Mare. Mulțumim tuturor!